Marile companii mizează enorm pe un viitor cu mașini autonome. Să-i spui mașinii unde vrei să ajungi și să-și bată ea capul cu traficul. Alături de mine este Sebastian Ujică cu mai multe detalii. Se bineînțeleg că Microsoft intră în horă. Despre ce este vorba mai exact? Ioana, Microsoft nu se joacă. Pune la bătaie 2 miliarde de dolari, sumă investită în compania Cruise, care este o subsidiară de la General Motors, care se ocupă cu mașinile autonome. În total, Cruise a ajuns să valoreze 30 de miliarde de dolari. Cruise va putea să folosească și platforma de cloud computing dezvoltată de Microsoft, care se numește Azure. Un lucru esențial pentru mașinile autonome. Cruise a mai primit investiții de la General Motors, de la Honda, de la SoftBank. Mai vreau să menționez că Microsoft a mai investit într-o companie care lucrează să dezvolte mașini autonome, Waymo. Știu că și Apple vrea să dezvolte o mașină autonomă. Ce vești mai de la aceștia? Da, de câteva săptămâni se tot vorbește că Apple este aproape să definitiveze un parteneriat cu Hyundai pentru mașinile autonome. Ei bine, ultimele vești sunt că mașina Apple va fi dezvoltată de Kia până la urmă. Kia, desigur, este un brand aflat sub Hyundai, care însă produce mașini sportive, dinamice. Un avantaj pe care îl are Kia este că fabrica acesteia se află în Statele Unite, iar Apple normal vrea să dezvolte mașina autonomă la ea acasă.